Bună tuturor! Bine ați venit sau ați venit pe canalul meu! Astăzi revin cu un nou videoclip, un videoclip puțin mai diferit, din cauza faptului că a apărut pe Netflix un nou film de care eu, efectiv, sunt obsedat în ultima perioadă. M-am decis, efectiv, să fac analiza acelui film care se numește K-pop, vânători de monștri, trupa Huntrix care, ei bine, a nebunit pe bune întreaga planetă cu melodiile lor. M-am îndrăgostit de toate melodiile lor, Golden fiind preferata mea, și bineînțeles m-am îndrăgostit și de personajele principale din acel film, Rumi, Mira și Zoe. Deci astăzi facem analiza acestui film. Cam asta ar fi toată introducerea. Știu că nu vă place atunci când lungesc, deci haideți să începem. Le avem pe cele trei fete care, ei bine, sunt mega talentate, dar și mega faimoase, ele formând o trupă numindu-se Huntrix, o combinație între două trupe care chiar există. Cum ziceam, sunt mega faimoase, dar există un secret pe care fanii lor nu-l cunosc, și anume că ele în secret sunt vânători de monștri, cu ajutorul vocilor lor, bineînțeles. Se pare că de mici au primit această responsabilitate de a proteja întreaga omenire de demoni care vânează sufletele oamenilor. Datorită vocilor lor, ele reușesc să mențină scutul creat de primele vânătoare de demoni care au creat scutul împotriva demonilor și regele demon, care acesta tot trimite demoni ca să reușească să le captureze, să le îndepărteze de fani, dar bineînțeles fetele noastre se descurcă. Hai să facem o mică prezentare. Ea este Rumi fiind lidera echipei, ea fiind vocea principală și având cea mai puternică voce. Legat de Rumi, ei bine, aceasta are un secret, și anume că ea are însemne de demon. Asta înseamnă că mama ei s-a cam îndrăgostit de un demon și a apărut Rumi. Ea păstrează acest secret față de restul echipei, încercând să scape de ele. Mergem mai departe, unde o avem pe Mira, ea fiind coregrafa și dansatoarea trupei. Ea având o atitudine mult mai băiețoasă, mult mai rece față de restul echipei. Ea este tipa cea dură, ea mai fiind și considerată oaia neagră a familiei. Trecem și la Zoe, n-ai cum să nu iubești pe Zoe, care, ei bine, este textierul și o voce principală a trupei. Pe scurt, ea este minunată, este foarte copilăroasă, deci o ador pe Zoe, o ador și pe Mira, dar și pe Rumi, deci acest trio de fete sunt incredibile. Cum ziceam, misiunea lor este să creeze Honmudul de aur, scutul de aur care, ei bine, nu mai lasă demonii să intre în lumea umană și să fure suflete. Asta este misiunea fetelor. Regele demon tot a trimis demoni mărunți să încerce să le oprească pe cele trei fete, dar bineînțeles n-a reușit. Până la urmă, un demon numit Ginu se decide să creeze o trupă de băieți și să încerce să le atace pe fete, furându-le fanii. Trupa numindu-se Saja Boy și chiar având un succes, tot așa, o trupă combinată din mai multe stiluri, și îi creează pe cei 5 supremi care reușesc să cucerească ușor inimile publicului. Bineînțeles că Ginu a creat această trupă cu un motiv. El își dorește ca amintirile lui de când era om să fie șterse definitiv. El nu mai vrea să-și amintească că și-a abandonat mama și sora, ca lui să-i fie mai bine. Regele demonii a promis că îi va șterge acele amintiri în schimbul sufletelor umane pe care trupa lui de băieți va reuși să le captureze. Fetele noastre își dau seama că noua trupă de băieți sunt demoni și se decid să îi vâneze, aceștia urmărindu-i într-o baie pentru bărbați. Acolo Ginu descoperă că Rumi are însemne și că este pe jumătate demon. Lui Rumi îi se rupe bluza și ea încearcă să-și ascundă însemnele. Atunci apar fetele care sunt în pericol, iar Ginu, ei bine, o protejează pe Rumi și nu doar atât, acesta își rupe din cămașa lui, acoperându-i lui Rumi însemnele, astfel încât Zoe și Mira să nu descoperă că
Rumi are însemne și este pe jumătate demon. După acest moment, ei bine, descoperim adevărul despre Rumi, cum că mama ei s-a combinat cu un demon și a apărut ea fiind pe jumătate demon, fiind crescută de Selin, aceasta spunându-i că trebuie să-și ascundă însemnele de absolut toată lumea și că odată ce va reuși să creeze scutul de aur, însemnele ei o să dispară. Problema este că însemnele lui Rumi, ei bine, se extind pe tot corpul, ajung la gât, adică la vocea ei, iar Rumi nu mai poate să cânte și tocmai ce a lansat noul single Golden. După ce trupa de băieți devin din ce în ce mai populari, fetele se decid să scrie un nou cântec pe care să-l cânte la ceva premieră fabuloasă care se întâmplă odată la un an. Dar pentru asta, ei bine, trebuie să vindece vocea lui Rumi. Astfel se decid să meargă la un doctor care să îi dea ceva unguent, alifie pentru voce. Rumi încă nu le-a spus fetelor că ea este pe jumătate demon și se simte prost din cauza asta. Și mai ales că nu mai poate să cânte. Atunci apare Ginu care îi tot trimite mesaje prin intermediul unei pisici tigru albastre. Bineînțeles că Rumi decide să se întâlnească cu acesta să vadă ce își dorește cu adevărat, pe când Ginu își dorește să descopere slăbiciunea lui Rumi. Rumi îi promite că dacă o va ajuta să scape de această trupă de băieți pe care tot Ginu a creat-o, îl poate ajuta să se elibereze de demon, de regele demoni. Rumi vrea să-l ajute, dar el doar profită încercând să descopere slăbiciunile acesteia. Bineînțeles că mesajele dintre cei doi tot continuă să se întâlnească, iar Mira bănuiește ceva. O bănuiește pe Rumi că ceva nu-i bine cu ea. Se decide să meargă să discute, aceasta vede că modifică cântecul nou pe care îl scriu despre trupa de băieți și nu-i cam convine. Atunci apare pisica care fură noul cântec și îl duce lui Ginu. Dar Rumi nu a observat acest detaliu, că pisica a furat cântecul. Ea era prea, ei bine, îndrăgostită de Ginu. Mai departe, cei doi, ei bine, cântă un cântec foarte frumos și romantic despre eliberare. Bineînțeles că Ginu nu i-a spus întregul adevăr lui Rumi legat despre cum a devenit el demon. El a mințit-o pe Rumi. Aceasta i-a crezut minciunile și între timp suflete, miliarde de suflete ajung pe tărâmul demonilor. Regele demon devine din ce în ce mai puternic, iar scutul fetelor slăbește. Trupa de băieți și-a făcut misiunea îndeplinită. Acum urmează să desfințeze trupa Huntrix. Datorită faptului că Ginu i-a descoperit marele secret lui Rumi și slăbiciunea acesteia, și anume că lui Rumi îi este rușine că este pe jumătate demon și că este, ei bine, însemnată, se decide ca la cel mai mare eveniment al lor, unde se află o mulțime de fani de-ai lor, se decide să-și pună planul în aplicare pentru a despărți trupa Huntrix și pentru a nu mai exista vânători de demoni, ca să distrugă scutul de tot. Fetele intră pe scenă, își fac numărul, dar la un moment dat, ei bine, Mira și Zoe sunt înlocuite de doi demoni și, ei bine, provoacă pe scenă o ceartă, unde îi spun cuvinte dure lui Rumi, cum că n-ar fi trebuit să se nască, și îi arată semnele întregii lumi și adevăratele Rumi și Mira văd acest lucru și descoperă în sfârșit că Rumi este un demon. Rumi în sfârșit vede adevărata față a lui Ginu și își dă seama că tot ce a spus acesta au fost doar minciuni. El și-a dus la sfârșit misiunea de a distruge trupa Huntrix și de a-i se șterge amintirile. În sfârșit Rumi descoperă adevărul despre el. Rumi merge la Selin, unde îi spune că este timpul să o... Selin nu vrea să facă acest lucru, încearcă să îi spună că o să rezolve și că o să mintă, astfel încât Zoe și Mira să creadă minciunile lor, dar atunci Rumi se satură de atâta minciuni și se decide să meargă să-l înfrunte pe regele demon și pe Ginu de una singură. Trupa este destrămată, Zoe și Mira sunt hipnotizate și ele la rândul lor de trupa de băieți.
regele demon îi controlează pe toți, îi ademenește pe toți într-un loc imens unde încearcă să le fure sufletele. Atunci apare Rumi cu o nouă melodie unde încearcă să-l învingă de una singură pe regele demon, dar datorită melodiei atât Mira, dar cât și Zoe ies din transa demonilor și bineînțeles cântă împreună, vocile lor începând din nou să creeze scutul, ele fiind extrem de puternice cântând toate trei împreună, bineînțeles în același timp mai se luptă și cu demoni, mai încearcă să trezească pe toți fanii lor din transa demonilor cu noul lor cântec. Și până la urmă fetele noastre reușesc, ajung din nou împreună, ajung din nou o echipă extrem de unită și datorită vocilor lor extrem de puternice reușesc din nou să creeze Honmudul de aur de data asta. Bineînțeles că îl înving pe regele demon, dar există un sacrificiu și anume Ginu se sacrifică pentru Rumi deoarece Rumi era pusă în pericol, dar acesta se sacrifică, dar în schimb el îi dă sufletul pe care ea a încercat să îl elibereze. După sacrificiul lui Ginu, Rumi creează o mega sabie care, ei bine, pac, îl omoară pe regele demon și cele trei fete în armonie creează din nou scutul de aur. Mira și Zoe sunt ok că Rumi este pe jumătate demon și după atâta vânat de demon și atâta celebritate, fetele se decid să-și ia în sfârșit un concediu și anume să meargă la băi. Și nu la orice băi, la prima baie cu Rumi. Din cauza faptului că Rumi avea însemne, aceasta mereu le-a ignorat pe fete, le-a refuzat. După concediu, fetele se întorc, văd trei puștoaice care cântă și ei bine se decid că este timpul să le antreneze să devină următoarele vânătoare de demoni. Deci asta înseamnă că povestea va continua. Și cam așa se termină filmul, un film extrem de bun, bineînțeles eu am încercat să îl fac în câteva minute, să vi-l povestesc. Eu sper că am făcut o treabă bună și că v-a plăcut și dacă vă place această serie să vă povestesc filme populare sau dacă mai vreți să fac videoclipuri pe această temă și anume Huntrix, dacă povestea va continua cu un al doilea film sau dacă se va face un serial după acest film. Vreau să-mi scrieți voi în comentarii dacă vreți să mai fac videoclipuri despre acest subiect. Băi, mie îmi place la nebunie, îl ador. Vă zic sincer, am urmărit filmul de când a apărut, adică de 5 zile, de 6 ori. Băi, cam asta e tot cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, știți voi ce trebuie să faceți și anume să rupeți butonul ăla de like, să-mi arătați efectiv că mă susțineți prin ceea ce fac, mai ales că în această perioadă chiar am nevoie de susținerea voastră. Dacă ai ajuns până la sfârșitul acestui videoclip, scrie hashtag Huntrix, iar primii 10 au șansa să apară în următorul meu videoclip. Uite pe cei 10 din videoclipul anterior. Nu uita, distribuie acest videoclip pe rețelele tale de socializare, știți voi, să ne adunăm o comunitate cât mai mare, iar dacă îmi dai hashtag, ai șansa ca o poză cu tine plus contul tău de Insta să apară în următorul meu videoclip. Dar până atunci, noi ne revedem data viitoare cu mult mai multe subiecte interesante.